am acest mesaj de transmis către toți bucureștenii. Pe 27 februarie vom fi în Piața Universității pentru a protesta împotriva unor decizii politice luate din PIX, care au de consecințe scăderea nivelului de trai al tuturor românilor. Avem niște oameni politici care, prin deciziile pe care le iau, au condus la scumpirea curentului electric, la scumpirea gazelor, iar toate astea determină scumpiri în lanț. Vom fi cu toții mai săraci, vom fi cu toții mai lipsiți de resurse. Este momentul să le transmitem politicienilor care iau decizii în România că nu se mai poate așa, că avem nevoie de oameni politici care să decidă în favoarea românilor și nu împotriva intereselor românilor. Pe 27 februarie, la ora 14, vă aștept pe toți la universitate să le transmitem mesajul nostru tare și clar. Veniți cât mai mulți cu facturile de curent electric și cu facturile de gaze, pentru ca cei din PSD, cei din PNL, cei care conduc astăzi România să înțeleagă că e momentul să ia decizii în favoarea românilor sau să plece. Mulțumesc, vă aștept pe 27 februarie.